Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 981 a războiului din Ucraina sunt: Vladimir Putin a recunoscut că sancțiunile impuse Rusiei de la începutul războiului din Ucraina au creat provocări economice semnificative pentru Rusia. Rușii au ocupat Selidove. Analiștii proiectului Deep State au actualizat harta, menționând că trupele ruse au ocupat încă 3 așezări în regiunea Donetsk. Vedem despre ce regiune este vorba. Atac masiv rusesc cu 43 de drone și rachete îndreptate către podul din Zatoka, Bugaz în limba română. Ce urmăresc rușii cu acest atac masiv? Pregătesc un cap de pod pentru a ocupa Odessa? Putin a recunoscut că sancțiunile impuse Rusiei afectează Rusia în urma deciziei Băncii Centrale Ruse de a crește ratele dobânzilor la 21%, un nivel record de la începutul războiului din Ucraina din februarie 2022. În ciuda acestor sancțiuni dure, FMI a prognozat că Rusia va înregistra o creștere economică de 3,2% în 2024, un punct subliniat de către liderul rus în timpul unei conferințe cu alți oficiali guvernamentali. Această creștere economică este determinată în mare parte de creșterea cheltuielilor militare, dar deficitul de forță de muncă, exacerbat de pierderile mari din Ucraina și de refuzul multor ruși de a se alătura armatei, a dus la o inflație puternică. Guvernatorul Băncii Centrale Elvira Nabiulina, care a participat la ședință, a declarat săptămâna trecută că va fi necesară o politică monetară mai strictă anul viitor. Ar fi declarat mai multe doamna Elvira dacă nu era cu sabia lui Damocles deasupra capului, pentru că toți specialiștii din economia mondială o spun, Rusia nu poate continua așa până în 2026. Inflația din Rusia se ridică acum la 8,6%, dublu față de estimarea anterioară a Băncii Centrale. Ziua 981 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 31 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 694.950 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1310 militari, 19 tancuri, 17 vehicule blindate de luptă, 58 de piese de artilerie, un lansator de rachete și, atenție, 8 sisteme antiaeriene. Sunt curios unde și cu ce au distrus ucrainenii acest puhoi de sisteme antiaeriene rusești și vă promit că vă voi comunica acest lucru când îl voi afla. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Așa cum toată lumea a aflat deja, rușii au ocupat ieri Selidove. Analiștii proiectului Deep State au actualizat harta menționând că trupele ruse au ocupat încă 3 așezări în regiunea Donetsk. Think tank-ul ucrainean spune: inamicul a ocupat Selidove, Vâșnevo, Zorian și de asemenea a înaintat lângă Novo-Ucrainka, Novodimitrivka și Kurakivka. În același timp, statul major al Forțelor Armate ale Ucrainei a raportat că ocupanții au încercat să pătrundă în apropiere din direcția Pokrovsk, în special dinspre Selidove, dar au fost respinși. În noaptea de 31 octombrie, trupele ruse au atacat Ucraina cu 43 de drone de atac și vehicule aeriene fără pilot de tip necunoscut, 2 rachete balistice și 8 rachete aeriene. Ocupanții au vizat podul de peste estuarul Nistrului din Zatoka, regiunea Odessa, cu rachete. Forțele aeriene ucrainene spun în noaptea de 30 spre 31 octombrie 2024, de la orele 18:30 pe 30 octombrie, rușii au atacat podul de peste estuarul Nistrului din Zatoka, Bugaz în limba română, din regiunea Odessa.
2 rachete balistice Iskander-M din Crimea și 8 rachete aeriene ghidate KH-59-69 au fost lansate de pe aeronavele tactice deasupra Mării Negre. De asemenea, ocupanții au atacat Kramatorsk cu 2 rachete balistice Iskander-M din regiunea Rostov. Din Kursk, Orel, Rusia, inamicul a atacat cu 43 de drone de atac de tip Shahed și vehicule aeriene fără pilot de tip necunoscut. Ucrainenii au reușit să distrugă 17 drone inamice, 2 rachete aeriene ghidate KH-59-69 și acum vine întrebarea cea mai importantă. De ce să fi lansat Rusia o astfel de puzderie de rachete și drone asupra unui singur obiectiv, să încerce oare să pregătească un nou front la Odessa, pentru că vedem ce aproape este bugazul de gurile Dunării după ce au cucerit ieri Selidove, sau să fie doar o momeală, o distragere a atenției ucrainenilor de la adevăratele lor planuri în Donbass. Orice ar fi, mi se pare destul de important pentru a ne pune această întrebare, pentru că nu e așa. Cum se vede din această hartă, acest atac masiv și extrem de costisitor este făcut foarte, foarte aproape de noi și de Moldova, care are alegeri capitale în 3 zile. Alegeri la care, dacă sunteți cetățeni moldoveni, vă invit încă o dată să participați și să alegeți calea europeană, care nu poate fi decât doamna președinte Maia Sandu. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.